Severinenii sunt așteptați cu micul mare la teatru. Pe data de 20 octombrie vor avea loc două piese de teatru, Doctorul Asimptomatic și Povestea Păpușilor. Din distribuție fac parte actori tineri, printre care și severineanul Robert Poiană. După 2 ani de pandemie, activitățile culturale încep să revină la normalitate, iar de ceva timp activitatea Teatrului Teodor Costescu a fost reluată. Astfel, pe data de 20 octombrie, severinenii sunt așteptați la o piesă de teatru spumoasă și anume Doctorul Asimptomatic, iar cei mai mici pot veni pentru a vedea Povestea Păpușilor realizată special pentru ei. Din distribuția piesei de teatru face parte și un actor din Drobeta Turnu Severin, Robert Poiană, care este extrem de încântat că va juca acasă pe scena Palatului Culturii Teodor Costescu. Piese, vin cu două piese de teatru, avem și un spectacol pentru cei mici și avem și un spectacol pentru cei mari, ca să zic așa, de Doctor Asimptomatic, după Molière, o adaptare a noastră, să zic așa, cât se poate de modernă, plină de distracție, ca să zic. E un spectacol distractiv, zic eu. Se râde, se dansează, e un spectacol de voie bună, să zic așa. Vin acasă ca să distrez, să zic așa, de data asta. Data trecută am venit cu ceva mai politic, poate. Acum vin cu o comedie așa de drag și care mie foarte dragă și abia aștept să ajung, pentru că de fiecare dată acasă e altceva, ca să zic. Nu sunt unul care e emoționat înainte de spectacole, dar uite că acasă e altceva. Deja pentru mine e punctul culminant al lunii, deși mai am alte premiere sau mai am alte, dar pentru mine e foarte important această revenire. Eu vin de fiecare dată cu drag. Piesa de teatru va avea loc în Sala Mare a Palatului Culturii la ora 19. Pentru cei interesați, biletele pot fi achiziționate de la Agenția Teatrală a Palatului Culturii Teodor Costescu, dar și de pe iabilet.ro. Prețul unui bilet este de 40 de lei. Așadar, pe 20 octombrie, severinenii sunt așteptați la Teatru de Comedie.